Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să arătăm tot ce există prin Toca-Boca. Mă refer la orașul. Dar ăsta cred că e episodul, nu cred că se face mai multe episoade, fiindcă nu pot să vă arăt doar într-un episod tot ce este, fiindcă sunt foarte multe chestii, mai ales că s-a băgat ceva nou, știu ce să vă arăt. Această casă de aici, căței, pe lângă școala asta. Presupun că cei care se facă Toca-Boca știu această parte, așa că nu se mai și să trecem direct la partea asta. Pentru prima oară o să citeți de asta. O să facem aici. Deci da, am ajuns. Aici este sus la mall, aici așa, aici e baia. Deci da. Aici e așa, uite, pot să cere căsătorii de la aici. Rapid. Este și ok și multe chestii, dar la fine. Aici. Ui, da, uite asta. De mâncat. Deci da, să zic că mai vreau să descurc acestea. Gata. Acum mergem la etajul 2. Am ajuns la etajul 2. Facem să opreștim pe credit foarte tare. Așa, stați să opresc pozițiile. Deci da, aici cred că știți ce este. Este magazin de haine. Lucru normal. Aici este de făcut ochi. Dar știu un secret. Uitați-vă la pește aici. Dar trebuie să vă arăt. Deci este un salon de masaj. Aici sunt haine pentru copii. Uite un copilaș. Acum vreau să vă arăt secretul. Luăm acel card de la pești. Mergem până la capăt. Și deschidem afișul ăsta cu apă câte. Și punem cardul. O să se desfacă această ușă. După aia o să aveți de pus un cod la astea. Și vedeți hârtia asta de pe jos? Apăsați pe ea și 218. Și avem foarte mulți bani, aur, foarte mulți. Dar noi că suntem șmecheri, o să ascultăm chestia asta de azi. Acum luăm cardul și îl ascultăm acolo. Acum mergem la etajul 1. Revit. Gata, am ajuns. La etajul 2 este aici, așa de făcut. Uitați-vă. Vedeți ce vă dau? Și avem aici de cumpărat totilete de astea. Aici avem magazin de flori. Aici se joace copiii până cumpără mama flori. Și aici avem încă un secret. Vedeți astea de aici? Astea de aici de sunt împrăjurile astea. Le punem aici. Deci, așa. Și se deschide asta de vis. Sunt multe secrete. Deci da. Gata. Acum hai să plecăm de aici, de orașul ăsta. Așa, bun. Acum
o să intrăm la această bucătărie la etajul 2. Restaurant cine. Deci da, aici avem aici avem așa o descoperire. Aici avem el băgați seama muzica cu urmează școlile. Acum mergem la etajul 1 de fapt. Așa, pun acolo și jos. Aici se deschide. Aici este la urmă acolo. Da? Aici face... Aici se curăță. Aici e bergera pe aici se pregătește mâncarea. Aici e frește mâncarea, adică nu resturile. Da, astea. Șeful, ăsta șeful, ăsta, copilul, vrea să omoare șeful. Deci da, acum mergem la spital. Așa, acum am ajuns la spital. O să mergem la spital aici. Așa, am ajuns. Stați un pic să stic muzica. Așa, îi gata. Aici este așa, seală de așteptare. Asta ca cineva telecomandă, dar filmul îi contează. Aici faci tu și aici te duci la toaletă. Ce cu pasărica asta, bine. Aici avem operații. Nu sunt operații, nu? Sau? Nu sunt operații. Verifică ce ai. Sau nu știu. Aici avem camere de internat. După cum vedem, se poate și interna. Consulta sau face ceva. Aici avem așa, deci ca să nu se vadă la celălalt. Aici avem așa o sală, așa. Aici avem cineva care stă aici, care e foarte bolnav și are nevoie de mult spațiu și să fie stirpuri, se pare că are aici. Da, are și o urmare. Acum e ceva pe care așa, când opresc muzica să vedeți cum o te chiar ca la spital. Așa. Tot asta. Aici este holul de așteptare. Aici este mamele și copiii care au fost din păcate lăsați. Aici e Romica cu doi copilași. Aici face baie să schimbă mamele. Și aici e la consultație dacă are bebeluc în bustiță. Și uitați și două din astea să vadă. Da. Aici avem sala de joacă pentru copiii care sunt internați aici. Aici e pentru copiii care au ceva probleme. Aici e soare, adică uitați. Femeia asta. Aici are pastile. Pastila asta dacă o dai ea. Șabă. Da, fel de pastile. Aici avem o copiliță de oameni internați la fel. Aici avem toaletă. Aici e deserează, se pare că știați copiii mei adolescenți. Acum ce la etajul 1. Bun, aici este holul de așteptare. Aici este sala de operație, se pare că... Da, cu ridicurile, cu multe chestii, cu ficați. Acum, aici este, acum așa, sorry. Aici este sala la veterinar, pentru pisici, se pare că. Aici puteți, dacă aveți ceva pe ce să vă consultați, și aici la fel. Aici vă duceți pe raze. Și da, o să apară la calculator dacă este bine sau.
Și aici facem investigații, adică laborator, nu pot să zic. Uite, sunt și pastici. Da. Acum o să mergem la etajul 0. Aici avem așa bacomat, aici așa. Aici avem cartira, uite, video la RSRC. Așa. Ce are liber? Nu că aici are liber. Aici a murit cineva, se pare că. Da. Aici avem terasă de pastele, aici avem sală de așteptare, iarăși. Aici avem de afară, știi cum vin. Că vine că mi-a spart capul. Da, acum mergem în altă terasă. Adică nu, mai avem un etaj. Da, mai avem minus 1. Așa, aici avem așa, aici e buton. După aia avem aici asta de schimbat, așteptare. Aici avem astea de curățenie, vestiarele, aici avem ceva care nu înțeleg ce este aici. În partea asta avem salvarea. Adică, da, mă, și aici pleacă. Uite, uite. Am apăsat de notificația, mă. Toți. Uite un buton. Dacă apăs acest buton, ce se întâmplă? Parcă trebuie să apăs și butoane ca să merg aici. Da, uite că nu s-a aprins. Da, cred că nu mai găsesc niciun buton. Da, și o să mai continuăm și data viitoare cu partea a doua. Și că atât a fost cu acest vlog. Atât am putut eu, admira mult ca să vă arăt două chestii. Adică uitați-vă câte minute a durat. Am mai vorbit, dar în fine v-am mai iertat câteva secrete. Încercați voi să găsiți acele butoane, că eu nu prea le găsesc. Și da, se pare că vine și poliția. Se pare că e apropiere, că am ajuns aici. Pa!